Salut, suflete drag! Astăzi am un mesaj pentru tine. N-am folosit de mult pachetul ăsta de cărți, Animal Spirit se numește. Îmi place foarte mult, foarte mult. Cum lucește așa argintiu, e super cute. Și cărțile sunt la fel. Aș vrea să pot să ți le arăt, însă nu știu dacă o să se poată vedea ca lumea. Nuanța este tot acel argintiu de pe pachet, doar că aici nu se vede cum lucește. E foarte fain. Și sunt foarte trăgălașe ele, așa, sunt finuțe și subțiri. Și vreau să-ți spun că mi-a picat din pachet, 4 cărți mi-au picat. Unele mai frumoase ca altele, o să ți le arăt pe rând. Pentru că mie îmi plac foarte mult. Sea Serpent, șarpele mării. Uite ce bine se potrivește cu celestitul. Ia. Da. Șarpele mării face parte din elementul spiritului, eterului, adică acesta de aici, de sus, este elementul spiritului. Vine către noi, uite, și aici ce fain lucește. Sunt super faine cărțile. Da, este un element de apă. Acest șarpe, de asta are și foarte mult albastru și vorbește despre vindecare. Vorbește despre vindecarea noastră interioară. Dacă vrei, aș putea să spun our completion. Nu știu cum îi zice în română. Poate îmi scrii tu în comentarii că nu mi-amintesc. Așa, deci, ce vrea să spună cartea asta este că atunci când ne lăsăm să curgem precum apa, creativitatea noastră și tot ce vine de la noi, toată lumina noastră, curge și ea liber. De fapt, așa o să și pun titlul videoului, o să se numească Încotro îți lași lumina să curgă. Exact așa mi-a și venit titlul înainte să extrag cărțile. Și acum înțeleg de ce. El te întreabă, practic, unde îți lași tu lumina să curgă? În ce direcție o duci? Cum o direcționezi? O lași să curgă liberă? Oare reușești să faci acel cerc complet? Mulți dintre voi știți ce simbol este acest șarpe. Practic, mie îmi spune și ceva legat de granițe, da? Să-ți păzești esența ta, bine de tot, dar să fii în curgere în același timp. Vorbește de apele tale interioare, care pot să fie curate, line, transparente și să vină cu bucurie, să vină cu multă blândețe către domeniile vieții în care tu vrei să activezi. Sau acele ape pot să fie mai tulburi, pot să fie mai noroioase, pot să fie mai mâloase, dacă vrei. Cumva, cartea asta te îndeamnă să vezi în interiorul tău dacă tu lași să curgă creativitatea, dacă îți pasă de ce transmiți, cum transmiți, uite cum e cazul meu acum, sau îți pasă de cum arăți, ceea ce e valabilă și pentru mine, citirea asta. Cred că e valabil pentru toți, adică nu vin doar pentru tine cu mesaje, vin și pentru mine. O să mai fac tot felul de completări pe parcurs, de genul ăsta. Așa, revenind. Această carte are și albastru, și mov, și verde în ea. Și mă duce către esența vieții, chiar către ovul, către un ovul mă duce. Când mă uit aici, mă duce cu ideea către ovul, către momentul de concepere, de creație, da? Lași tu să curgă prin tine acel moment? Oare ți amintești cât ești de valoros? Știi că ești unicat și că șansele ca tu să te naști erau 1 la nu știu câte milioane sau miliarde, da? Ca să se fecundeze acel ovul și ca să ieși tocmai tu. Și atunci îți lași lumina ta să strălucească, îi dai voie sau te poticnești, cum fac și eu uneori și toată lumea,
Da, cum îmi stă părul? Da, cum îmi stau cerceii? Da, oare cum arăt? Da, din ce unghi să mă uit? Da, sunt metafore, dar ca idee, ce lași tu să iasă? Vrei să te gândești, poate, uite, îți dau o variantă în care să transpui toate îngrijorările astea cu... Înlocuiește-le cu următoarea frază. Cum pot eu să servesc astăzi mai bine? Cum pot eu să fiu de folos? Cum pot eu să fiu de folos mai bine? Ce pot eu să aduc astăzi în lume? Da? Pentru că am venit aici cu siguranță să fim îndrăzneți, creativi, să ne bucurăm și să lăsăm toate fricile astea inoculate, știm noi de cine și de unde și care e scopul. Cei care urmăriți asta știți la ce mă refer. Așa că, da, și poate să ne mai conectăm un pic cu apele noastre interioare, dar și cu apele exterioare. Pentru că ele dețin foarte multă informație, ele dețin foarte multă înțelepciune și ele au memorie ancestrală. Ne putem conecta. Și în legătură cu asta vine ultima carte, a patra carte, care este Golden Egg, care exact asta vorbește. Despre a te duce în interior, despre a te conecta cu esența ta. Pentru că încă nu a fost spart oul, încă nu a ieșit esența, încă nu am ieșit la suprafață. Este acolo în interior. Acum se creează. Și pentru asta, ca să poți să te conectezi în interior, e nevoie de liniște. Cartea oului este tot o carte a spiritului. În schimb, această carte, Caracatița, Octopus, ți arăt mai aproape să o vezi. Este o carte a cărui element crezi? A apei, bineînțeles, tot apei. Pentru că, de fapt, apele noastre interioare țin de limitele noastre, țin de cât de mult ne interesează de ceilalți, cât de mult și cât de tare îi lăsăm pe ei să intre în viața noastră pentru a nu mai putea să avem focusul acolo unde ne dorim să fie. Sau în momentele în care avem nevoie să fim îndreptați în altă parte. Caracatița vine și spune că atunci când tu știi cum să pui limite, după cum vezi, uite ce frumos arată partea de sus a ei, atunci vei putea să te conectezi cu conștiința ta, cu supraconștientul tău. Și vei putea dansa, o văd parcă dansează așa, foarte în elementul ei și în puterea ei. Da? Deci se referă tot la limite, tot la apele interioare, la emoții, pentru că apele înseamnă emoții, și la cum putem noi să ne reglăm, cât de echilibrați putem să fim în viața de zi cu zi. Așa că această carte te invită din nou să verifici armonia ta interioară, să verifici emoțiile pe care poate uneori le lăsăm să iasă, le dăm frâu și ne dezechilibrăm. Da? Important e să învățăm să punem limite și să vedem ce lăsăm să ne afecteze, ce nu lăsăm să ne afecteze, pentru că avem ceva treabă de făcut pe aici. N-am venit degeaba, am venit ca să putem să servim mai departe. Tot ce primim este cu scopul de a da mai departe. Absolut tot. Aș zice, inclusiv bani. Știu că mulți nu sunt de acord. Sunt foarte multe persoane și suntem care avem probleme financiare și sunt oameni care nu fac absolut nimic în privința asta. Toată lumea zice, vai, ce drăguț, mă bucur, îmi pare rău pentru tine, dacă ai nevoie de ceva, te rog să mă ajuți, însă nimeni nu vine să spună care factură pot să ți-o plătesc, cum pot să te ajut, hai să-ți fac cumpărături, hai să te ajut să ceva. Practic, pragmatic, spiritualitatea asta, bat-o-cucu de spiritualitate pe care și eu o îmbrățișez, ea vine cu niște responsabilități. Și dacă uităm să fim oameni și dacă uităm să fim ce am fost noi făcut să fim, iubire, practic, pentru că suntem parte din Dumnezeu,
Care Dumnezeu este iubirea universală. Deci noi dacă uităm lucrurile astea, nu avem nicio șansă, da? Hai să începem să fim un pic mai pragmatici în sensul de a facilita mai mult celorlalți, celor din jurul nostru. Bun. Zebra. Zebra ține de elementul foc. Așa este reprezentat elementul foc. Caracatița avea un triunghi cu vârful în jos, da? Elementul apă. În acest pachet așa sunt reprezentate. Este magic și atât de creativ desenat și inspirat. Zebra chiar se referă la creativitate, că am pus punctul pe ei. E vorba de foc, e vorba de pasiune. Elementul foc ține de motivația ta. Care e motivația ta? Cum spuneam mai înainte, unde ne este motivația? Să ajutăm, să sprijinim, să fim, să creăm, să facem lucruri. Ne împiedicăm atât de des de stângul, de dreptul, de n-am dus gunoiul, trebuie să spăl vasele. E normal, creierul nostru face asta. Dacă, nu știu dacă știați, dacă nu aveți armonie în jurul vostru, în casă, și clar nu poate fi perfect, să fim serioși, sau nu poate fi tot timpul la fel, creierul vostru o să aibă această tendință de a amâna lucrurile importante, care poate îți creează, știu, un venit sau ce te pasionează pe tine, ca să poată să își creeze culcușul. Da. Deci noi facem asta, procrastinăm uneori din cauza asta. Revenind la zebră. Zebra ține de creativitate, cum ziceam. Îmi place cum e reprezentat prin triunghiul acela super colorat. Da. Vezi? Curgerea asta de care vorbeam, de care îți spuneam, e și creativitate, dar este inspirație. Inspirația vine prin al treilea ochi. Inspirația nu vine din mental. Inspirația vine când ești inspirat, în spirit. Înțelegi? Despre asta e vorba tot timpul. Despre joacă, ea are foarte multă curiozitate, este foarte bine citită, are o cultură bună această zebră și are tot timpul dorința de a evolua, de a face încă un pas și încă un pas, ceva nou pentru ea. Da? Vine aici cu multă curiozitate și cu hai să facem, ce putem să facem? Ia uitați-vă la fățucă ei, ce vă exprimă. E super focusată, mie mi se pare că e focusată. Eu așa o văd. Aduce focus. Dar aduce și blândețe. Și blândețe, și vigilență, da, focus, și creativitate. Iar ultima carte, cred că ați înțeles un pic esența mesajului de până acum, ziceam de oul de aur, Golden Egg, se referă exact la acel aur din tine pe care îl poți manifesta, sigur, exersând nici acesta, că nu e ușor de accesat, poate e chiar cel mai greu lucru sau spre asta vrem să tindem cu toții în viețile astea, să ajungem să avem această aliniere, conectare cu esența noastră și manifestarea ei în viața noastră. În tot ce facem, bineînțeles. Odată ce se deschide, oricum curge peste tot. Și toate cărțile de dinainte exact despre asta vorbesc. Despre a pune limite, despre a-ți regla emoțiile, tocmai ca să poți să ajungi, să conții și să exprimi acest aur pe care tu îl ai în interiorul tău. Da? Pentru a putea să faci asta e nevoie să te cunoști, e nevoie să înțelegi. Să înțelegi, inclusiv mental, inclusiv emoțional. Să înțelegi, inclusiv la un nivel superior, ce te-a făcut în viața asta să suferi, ce te-a făcut să renunți, ce te-a făcut să te bucuri, ce ți-a încântat sufletul. Trebuie să înțelegi fiecare aspect al ființei tale. Pentru asta trebuie să mergi în interior, în interiorul tău. Da? Așa că, pentru a merge în interior, e nevoie de liniște. De asta s-a vorbit de apele interioare, dar și de foc, pentru a putea să cureți, pentru a putea să eliberezi. Nu vei putea înțelege, primi și aduce pe lume tot ce ai tu mai bun
decât dacă este dintr-un loc de liniște, dintr-un loc de echilibru, de așezare. Da? Ai nevoie de treaba asta. Pentru asta trebuie să mergi în interior. Ne place sau nu ne place, avem nevoie de acele momente de meditație, de acele momente de stillness, de liniște, în care să ne conectăm cu noi înșine, cu cine suntem noi cu adevărat, adică nu cu corpul nostru, ci cu esența noastră. Asta te invită, oul de aur, să mergi în interior, să îți simți pulsația, ce te învie, ce te face să vrei, să te duci și să pui pasiune. Ce anume te face să vrei asta? Ce activitate? Cum poți tu să fii de folos? Ce ai tu nativ, cu care ai venit, la care oamenii îți spun, wow, ce tare! Sigur ai auzit, dacă te gândești bine, poate nu din prima, dar o să-ți vină la un moment dat. Poți să te culci în seara asta cu intenția asta și să rogi, bei o jumătate de pahar și pui cealaltă jumătate de pahar și rogi să ți se arate răspunsul a doua zi dimineața. Poți să faci acest exercițiu. Așa că, dragii mei, vă doresc, cum zice o foarte drăguță preoteasă pe care o urmăresc, liniște, pace, creștere spirituală. O cheamă Tarotela pe YouTube, puteți să o urmăriți, este genială. Vă doresc toate lucrurile astea și mai ales vă doresc bucurie și joacă. Să ne jucăm cu lumea asta în care suntem. Să aducem forma noastră proprie, creativă, de exprimare a darurilor, a iubirii, să ne manifestăm noi, fiecare dintre noi, așa special cum suntem. Pentru că ești special. Ești foarte special. Mai ales că ai venit în timpurile astea. Ai venit special ca tu să-ți aduci aportul tău în lume. Ai venit să fii un far pentru cei care încă nu s-au trezit, pentru cei care încă poate suferă mai mult ca tine. Nu contează că ai un singur pas sau doi făcuți. Este suficient. Lasă-ți darurile, lasă-ți instinctele care vin din interior, lasă-le să iasă. Lasă-le să meargă către ceilalți și să vină cu susținere. Atât simt că a fost mesajul pentru tine astăzi, așa că îți doresc să ai o zi magică. Te pup!